Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă alătur la o nouă lectură temporală, fără limită de timp. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu uitați un lucru important. Voi, prin alegerile și deciziile voastre, vă construiți viitorul. Este o lectură super mega generală, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Balanță. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală care are legătură cu Zodia Balanță, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este situația actuală în funcție de ce gândiți, ce simțiți, ce vă doriți, ce situații traversați. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Balanță. Să vedem. Dragii mei, sunteți tare supărați, chiar furioși unii dintre voi, și abia așteptați să luați atitudine, să treceți la acțiune într-o situație care v-a creat această stare nervoasă puternică. De ce? Pentru că de ce vreți să treceți la acțiune? Pentru că vreți dovezi. Vreți dovezi pentru a demonstra manipularea, pentru a demonstra poate minciuna, sau vreți dovezi pentru a putea controla o anumită situație. Dar clar, ceva aici vă nemulțumește categoric, vă scoate, nu știu ce se întâmplă. Trebuie să vă mai spun că atât la Leu, cât și la Fecioară, sau mai degrabă la Fecioară, nu știu dacă Zodia Fecioară are vreo legătură cu voi, eu fac datoria să vă spun, sau poate unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Fecioară. Dar aici este o situație care poate fi pe orice aspect al vieții, profesional, financiar sau chiar sentimental, în care sunteți supărați foc și cumva abia așteptați să treceți la acțiune, doar că aveți nevoie de dovezi. Dovezi ale manipulării, dovezi ale minciunilor, sau aveți nevoie de dovezi pentru a putea ține situația sub control. Da? Așa, un mic șantaj, ca să zic. Hai să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Balanță în următoarea perioadă, de cum voi urmăriți această lectură. Vă cam încurcă ceva, nu știu ce vă încurcă aici, dar vă încurcă ceva. Hai să vedem. Situația actuală, ce vă necăjește? Pentru că voi deja, de-aia sunteți supărați. De-aia sunteți supărați, am aici un 5 de cupe. Da, e ca și cum ai prinde ursul la miere. Sunteți foarte decepționați. Ceva nu va ieși bine. Ceva nu este cum v-ați fi așteptat voi. Cineva poate v-a greșit foarte rău, sau s-au pierdut niște documente, s-au pierdut niște ore poate la locul de muncă, s-au pierdut niște bani, sau poate ceva s-a anulat pe planul carierei, o promisiune care s-a anulat și asta vă creează această furie. Sau poate pe plan sentimental sunteți unii dintre voi posibil să treceți printr-o relație terminală sau un proces de ruptură. Dar, de asemenea, trebuie să vă spun, dacă vorbim de partea asta sentimentală,
Există șanse să se repare, dar trebuie găsite resurse. Haideți să vedem asta așa în prima fază. O să vedeți că este cei care mă urmăriți la fiecare lectură, o să vedeți că este o abordare, o etalare diferită față de cele cu care eu v-am obișnuit. Am zis să mai schimbăm așa, să facem ceva diferit. Bun, haideți să vedem. Care ar fi problema? Problema posibil să fie o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Sau implicarea unei zodii de pământ. Această regină de monede este o energie care, a unei persoane care are mereu resurse, care mereu scoate din mânecă cât un as. Sunt lucruri pe care nu le știe nimeni. Posibil să fie o persoană importantă pentru voi, care are bani, este foarte independentă din punct de vedere financiar. Cam aici mi apare dacă vorbim de energie. Dacă vorbim pe planul muncii, e posibil ca o posibilă avansare să fie problema în discuție. Dacă vorbim de muncă sau cineva care, din păcate, că reprezintă o problemă, da? Din păcate joacă un rol important în viața voastră profesională. Cum de asemenea, dacă vorbim de bani, e vorba de, problema este că nu prea ați făcut economii. Nu prea, probabil că banii nu prea ați reușit voi așa să țineți de ei. Poate că ați considerat că lasă că or să vină, v-ați făcut voi niște calcule poate greșite și nu ați fost un pic econom. Acum, ce trebuie să înfruntați în perioada imediat următoare? Un 2 de cupe, o conlucrare în 2. Perioada imediat următoare cu acest 2 de cupe, 2 de cupe este în mod normal o carte foarte pozitivă, cam pe toate, cum să spun eu, cam pe toate planurile, dar ne vorbește tare mult de, cum să spun eu, de duet, nu? E un 2 totuși. Un 2 în care unii dintre voi ar trebui să, pentru a avansa, și asta trebuie să înfruntați, pentru a avea acel echilibru, ori trebuie să faceți lucru împreună cu altcineva, da? Într-o pereche, sau pur și simplu o să vă confruntați cu o mică dualitate. O mică dualitate, de ce? Pentru că unii dintre voi veți avea probabil tendința să vedeți lucrurile mai mult din punct de vedere emoțional. Da? Și voi sunteți o zodie de aer. Voi în permanență aveți nevoie de echilibru. Eu aș spune că voi, în momentul în care simțiți că pierdeți controlul asupra unei situații sau asupra propriei voastre relații, involuntar puteți provoca certuri. Involuntar. De ce? Pentru că vă zbateți probabil de-a lungul timpului să fiți cât mai echilibrați, să aveți acel echilibru sănătos în viața voastră. Știți cum e? Că de multe ori zicem că facem un lucru bun și e posibil să ne iasă prost, chiar dacă intenția a fost una bună. Așa că voi ce aveți de înfruntat în primul și în primul rând, propria voastră dualitate, da? Probabil că ar trebui să fiți cât mai echilibrați în ceea ce privește deciziile voastre, să fie atât luate, atât rațional, cumva să găsiți calea aia de mijloc. Ce vedeți, ce se vede, ce se știe. Și avem steaua, avem zodia Vărsător, o altă zodie de aer, la fel ca și voi. Ce știți, știți că, într-un fel sau altul, speranța mare ultima. Și că dacă cumva se întâmplă să traversați o perioadă mai neagră în viața voastră, aveți forța necesară de a merge înainte. Nu e ceva peste care n-ați putea să treceți. Da? Steaua cumva îmi spune că
Adică știți că există șanse bune după o perioadă dificilă ca voi să vă recuperați sau ca voi să reușiți cumva să rezolvați problema. Lucrul ăsta cumva îl știți, îl vedeți. Nu sunteți în faza în care, domne, vai, ce o să mă fac acum, pic acum, ca nu există așa ceva. Voi sunteți conștienți, vedeți lucrurile astea, nu e ceva peste care voi să nu puteți trece. În schimb, ce nu vedeți voi? Avem zodia Capricorn. Poate sau nu să aibă legătură. Dar ce nu vedeți voi? Că există o situație. Aici putem vorbi de mai multe aspecte. Ori există, și voi nu puteți percepe, o conexiune, aș spune, cum să zic eu, o conexiune un pic nu prea sănătoasă. Uite că nu găsesc eu cuvântul, că tot stau să-mi găsesc cuvântul. O conexiune de anxietate vis-a-vis de cineva, care e anxioasă, da? Care nu prea e sănătoasă. În momentul în care te simți legat de cineva, poate din obișnuință, poate din teama de a nu fi singur, poate din N motive. Și consider, dom'le, eu fără persoana eu n-am să pot să trăiesc. Deja atunci conexiunea asta, legătura respectivă, dă în anxietate și nu mai e atât de sănătoasă. E posibil să existe ceea ce nu știți voi, să existe un personaj care nu are scrupule în a obține ceea ce își dorește. Poate să fie și lucrul ăsta. Iar banii sunt foarte importanți pentru acest personaj, pentru această energie. De asemenea, ne mai poate vorbi, dacă vorbim de partea asta sentimentală, că ceea ce nu știți voi, că e posibil să apară confruntări în relația voastră din cauza geloziei și din cauza acestei conexiuni anxioase, da, vis-a-vis poate de voi. Iar asta să aducă instabilitate în relația voastră. Ce nu se vede deocamdată este că unii dintre voi puteți fi atrași de cineva, dar care nu se va implica emoțional. Va fi strict legătură sexuală, pasională și cam atât. O singură carte spune atât de multe lucruri. Acum, cum vor fi lucrurile? Cum se vor desfășura lucrurile în perioada imediat următoare? Dragilor, în perioada imediat următoare, voi veți încerca să vă găsiți drumul. Veți încerca să rezolvați o situație familiară care v-a cam pus în dilemă. Sau poate în relația voastră. Trebuie să vă zic că o veți face. O veți reuși să luați deciziile care trebuie în situațiile cu care voi vă confruntați. Lucrul ăsta va aduce cu sine o veste bună, dar în același timp puterea din nou să faceți o alegere. Nu știu, aici poate interveni energia unui adolescent, unui copil dintr-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, care cumva stă la mijloc între două decizii. Pentru că avem și un 2 de spade. Va fi ceva destul de dificil de ales în următoarea perioadă. Veți avea responsabilitatea de a decide vis-a-vis de o anumită situație și o să încercați voi așa să evitați pe cât posibil luarea acestei decizii. De ce? Pentru că există și un soi de teamă, de consecințe. Există un soi de... poate nu aveți toate informațiile pe masă și asta vă face un pic să amânați, dar să fiți așa un pic blocați. Poate că unii dintre voi în perioada imediat următoare ziceți, domne, nu iau o decizie până nu-mi vine un răspuns.
Da? Și în momentul în care voi vedeți că totul este corect, abia atunci veți gândi foarte rațional, foarte logic, veți face lucrurile într-o manieră care vă caracterizează până la urmă ca și zodie de aer. Dar asta poate să fie vis-a-vis de cineva mai tânăr decât voi, de un copil, de un adolescent sau de o energie care are un comportament infantil. Da? Bun, haideți să vedem ce ne spune și acest oracol, șoaptele oceanului. Ce mesaj are pentru voi, dragilor, din balanță sau cu legături? Putem începe cu această zodie. Ia să vedem ce avem aici. Avem numărul 43, poate vă spune ceva, sau numărul 7, care ne spune că ar trebui să te așezi în parametri, ar trebui să te așezi cum ar veni fiecare la locul lui. Dar haideți să vedem ce reprezintă acest număr 7. Numărul 7 reprezintă numărul chakrelor, numărul înțelepciunii. Ne vorbește tare mult de a acționa inteligent, dar în același timp de a acționa ferm, de a fi hotărât atunci când faci o evaluare, atunci când iei o decizie. De asemenea, numărul 7 ne vorbește de spiritualitate și de faptul că veți avea un simț de observație foarte puternic în următoarea perioadă, iar asta vă va ajuta. Vă va ajuta să creșteți poate spiritual, să simțiți oarecum că primiți acele binecuvântări. Deci asta ca și număr. Acum, ce ne spune mesajul în sine? Ce, domne, setează-ți parametrii exacti, da? Pune relațiile tale și dă-ți seama cam cum se așează aceste relații vis-a-vis de dorințele tale, de planurile tale de viitor. Setează-ți limite perfect normale, care chiar sunt necesare, și o evaluare cât mai cinstită și sinceră cu tine însuți, în primul rând, cu relațiile tale din prezent. Este de fapt, așa mai pe simplu și mai pe scurt, ar trebui să analizezi un pic în ce relații te afli, cu ce oameni ești înconjurată, și probabil că ar trebui să începi să pui niște limite sănătoase. Limite sănătoase în ceea ce privește respectivele persoane care formează relațiile, că sunt ele de muncă, că sunt ele de afaceri, că sunt ele de familie, că sunt ele de dragoste sentimentale, da? Sunt momente în viață în care trebuie spuse anumite limite. De ce? Pentru a te proteja pe tine, pentru a nu ți se face ție rău. Acelea sunt limitele alea sănătoase, în care eu, de exemplu, nu știu, să vă dau un exemplu acum care îmi vine mie în minte. Eu mă dau pe mine de exemplu, nu sunt balanță, dar mă dau pe mine de exemplu. Eu, dacă la copiii mei le-am spus în casă, la noi nu intră nimeni fără ca eu să știu, un lucru banal pe care probabil că mulți dintre voi îl faceți, copiii mei asta fac. Sunt mari, la mine în casă nu a intrat nimeni fără ca eu să știu. Este o limită. O limită pe care o pui copilului tău. Am dat un mic exemplu. Asta se poate întâmpla la orice nivel și pe orice palier al vieții, pe orice aspect al vieții. Haideți să vedem ce ne spune și regatul sufletului pentru voi, dragilor, din balanță. Ia să vedem, să se întoarcă. Trăiește ca un visător în această lume și creează-ți un viitor paradisiac. Și avem numărul 8. Dragilor, vă așteaptă niște surprize care au legătură cu karma. Acum, sub ce formă vor veni ele? Veți vedea, pentru că de obicei lucrurile karmice vin pe nepregătite și când nu te aștepți. Dar ce se va întâmpla? În următoarea perioadă poate să aibă în primul și în primul rând, poate să aibă o conotație karmică, poate să fie legată de propriul vostru destin, dar care va face un pic de ordine în viața voastră. O schimbare foarte importantă care îți poate da reușite
îți poate da abundență, dar în același timp va pune lucrurile în ordine și pe termen lung, că reprezintă și Saturn. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc tuturor pentru prezență, mulțumesc din suflet tuturor celor care prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor fac ca acest proiect să meargă mai departe și așa că mii de mulțumiri tuturor. Urez bun venit tuturor celor care s-au abonat proaspăt, bine ați venit în comunitatea noastră a Florilor de Lotus, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă, multă înțelepciune și sper ca fiecare să-și găsească răspunsul pe care îl caută și liniștea de care are nevoie. Așa că, dragilor, până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți!